Hai să pregătim humus cremos cu zatar și piept de pui marinat la grătar. Absolut delicios! Prima dată am marinat pieptul de pui cu rab uscat V6 barbecue. L-am împachetat în folie și l-am lăsat peste noapte la frigider. Apoi l-am așezat pe grătar indirect într-o zonă fără jar și am adăugat câțiva pereți de afumare cu rozmarin. L-am copt încet pe grătar, aproximativ 15 minute pe fiecare parte cu capacul grătarului închis. Într-un robot am adăugat năutul fiert, 2 căței de usturoi, tahini, ulei de măsline, zeamă de lămâie, sare și 2 cuburi de gheață. Apoi am mixat câteva minute. Pieptul de pui e moale, delicios și super aromat. Am așezat humusul pe o farfurie, am adăugat ulei de măsline deasupra, zatar și fulgi de piri-piri. Am servit pieptul de pui împreună cu humus. Găsiți toate condimentele pe www.punegust.ro.